Salutare, oameni buni! Luna mai va fi o lună destul de încărcată energetic, atât pozitiv, dar și negativ. Astfel, ne mai confruntăm cu tranzitul mercurian negativ în prima săptămână a lunii, după care planeta responsabilă de comunicare și de drumurile scurte va trece la o influență echilibrată între bine și rău. Totodată, Soarele își va continua influența sa pozitivă în prima jumătate a lunii. În același timp, pentru toată luna, ne vom bucura de influența benefică a planetei Venus, dar ne vom confrunta cu cea malefică a războinicei planete Marte. Care sunt schimbările în privința sectoarelor de viață influențate în bine sau în rău pentru fiecare semn zodiacal, vedeți la horoscop. Berbec. Predispozițiile pentru neînțelegeri care te vor domina în prima săptămână a lunii te pot aduce în situația de a face un rău inutil cuiva din jurul tău, dar mai târziu în viață vei plăti pentru această faptă deloc bună. Totodată, atitudinea ta conflictuală pe care o vei avea toată luna îți va aduce mai multe pagube materiale. Pe de altă parte, dorința ta de echilibru și armonie te va ajuta să rezolvi o problemă de sănătate. În prima jumătate a lunii, spiritul tău plin de modestie îți va aduce realizări în cadrul activității tale profesionale de la locul tău de muncă. Evenimentul central al lunii va fi constituit de obținerea unui sprijin de la persoane din jurul tău, ajutor care îți va aduce un succes într-un domeniu important pentru tine. Taur. Decizii nu prea bine gândite îți vor aduce în prima săptămână a lunii o problemă neașteptată de sănătate. Toată luna vei fi neliniștit și nerăbdător, dar din acest motiv vei înregistra numai eșecuri în tot ce vei încerca să faci. Cu toate acestea, datorită capacității tale de a atrage oamenii de partea ta, toată luna vei beneficia de câștiguri materiale provenind de la alte persoane sau din alte surse decât munca ta. Din tot sufletul tău plin de căldură, în prima jumătate a lunii vei avea ocazia de a ajuta pe cineva aflat în dificultate. Și pentru această faptă bună, dacă o vei face, destinul te va recompensa din plin cândva în viitor. Participarea ta la o mare petrecere sau plecarea ta într-o excursie vor constitui evenimentul principal al lunii. Gemeni. O stare de confuzie generalizată va pune stăpânire pe psihicul tău și astfel, în prima săptămână a lunii, vei eșua în tot ce vei încerca să faci. Totodată, toată luna, din cauza unor decizii pripite, nu vei putea pleca într-o deplasare turistică sau nu vei putea merge la o petrecere. Sau, dacă vei participa la asemenea evenimente, nu te vei simți deloc bine. Dincolo de asta, prin echilibru și diplomație, vei restabili bunele relații cu cei de acasă. Atitudinea generoasă pe care o ai cu toată lumea îți va aduce în prima jumătate a lunii creșterea beneficiilor rezultate din valorificarea muncii, a inteligenței și al talentului tău personal. Declanșarea unor conjuncturi de viață benefice prin activarea karmei tale pozitive va constitui evenimentul cel mai important al lunii. Rac. Datorită unor decizii nu prea bine gândite, în prima săptămână a lunii nu vei avea relații prea bune acasă cu membrii familiei tale. Dacă ai o karmă negativă, adică dacă ai lecții de viață neînțelese și ai făcut anumite fapte rele în viețile tale anterioare, și dacă toată luna vei avea o atitudine războinică și răzbunătoare, vei declanșa consecințe deloc plăcute prin care vei plăti de fapt greșelile din viețile tale anterioare. Prin capacitatea ta de a stabili relații armonioase, toată luna vei obține bune rezultate în plan profesional. Interacțiunea pozitivă pe care o ai cu cei din jurul tău îți va aduce în prima parte a lunii o realizare notabilă într-un capitol de viață important pentru tine. Soluționarea unei probleme de sănătate va reprezenta succesul lunii. Leu. Faptul că vei intra într-o stare generalizată de confuzie îți va aduce în prima săptămână a lunii numai probleme în cadrul deplasărilor scurte pe care le vei avea de făcut și vei face numai greșeli în lucrul cu documente. Totodată, toată luna vei avea un comportament imprudent care îți va aduce multe greșeli și probleme în activitatea de la locul tău de muncă. Chiar și așa, atitudinea ta cooperantă te va ajuta să atragi noi colaboratori care te vor susține în proiectele tale de viață. Dorința ta de a evolua îți va aduce în prima jumătate a lunii numeroase câștiguri provenind din alte surse decât munca ta sau de la alte persoane. Rezolvarea problemelor din cămin sau cele ale unui membru al familiei vor constitui evenimentul principal al lunii. Fecioară. Eșuarea unor negocieri îți va aduce în prima săptămână a lunii multe pierderi în plan financiar, asupra unor valori provenind de la alte persoane sau din alte surse decât munca ta. Atitudinea conflictuală pe care o vei avea toată luna va aduce la înrăutățirea relațiilor pe care le ai acasă cu membrii familiei tale. Totuși, aproape toată luna, datorită poziției tale echilibrate față de confort și bunăstare, vei primi numai vești bune și informații utile. Totodată, din cauza unei atitudini pozitive, în prima parte a lunii vei avea o stare fizică foarte bună și este posibilă rezolvarea unei probleme de sănătate. Un act de bine pe care vei avea ocazia să-l faci va reprezenta evenimentul primordial al lunii, deși acesta va avea consecințe benefice mai târziu în viitor, când va veni termenul de plată pentru faptele tale bune din această viață.
Balanță. Datorită unor erori de judecată în prima săptămână a lunii, câștigurile rezultate din munca ta vor înregistra o scădere. Totodată, toată luna, lipsa de sensibilitate față de anumite persoane din apropierea ta care trec prin momente dificile și pe care refuzi să-i ajuți, deși ai posibilități, îi va determina pe cei din jurul tău să te evite și mai ales să nu te susțină dacă și tu la rândul tău vei avea nevoie. Și astfel, destinul îți va da o lecție în privința binelui și ale răului. Pe de altă parte, datorită unui puternic simț de corectitudine, vei avea o importantă realizare. Victorie care te va ajuta să revii la normal din toate punctele de vedere. Atitudinea ta plină de entuziasm pe care o vei avea în prima jumătate a lunii îl va aduce pe partenerul tău mai aproape de tine și relația de cuplu va merge foarte bine. Înaintarea ta pe scara ierarhică de la locul de muncă va reprezenta realizarea principală a lunii. Scorpion, comunicarea defectuoasă pe care o ai cu partenerul de viață va duce în prima săptămână a lunii la răcirea considerabilă a relației. Sectorul comunicației și al deplasărilor scurte va fi afectat toată luna și vei avea probleme cu mijloacele de deplasare și cele de comunicare, dar sunt posibile și erori în lucrul cu documente și în lucrul cu conturile și cardurile bancare din cauza grabei și neatenției. Totuși, aproape toată luna, atitudinea ta diplomatică va produce o creștere a veniturilor rezultate din efortul tău personal și din munca ta. Prin asumarea unui rol de conducător, vei declanșa în ultima parte a lunii consecințe pozitive datorate faptelor tale bune din viețile anterioare, sau altfel spus, datorită karmei tale pozitive. Un succes remarcabil pe care îl vei repurta într-un domeniu esențial pentru împlinirea destinului tău va reprezenta evenimentul principal al lunii. Săgetător. Vei avea numai predispoziții la neînțelegeri în prima săptămână a lunii, lucru ce îi va determina pe cei din jurul tău să nu te susțină și chiar să te evite. Totodată, toată luna vei fi lipsit de concentrare și vei face astfel un rău cuiva din jurul tău, dar pentru această greșeală vei plăti cândva în viitor. Dincolo de asta, dacă vei avea o atitudine corespunzătoare față de latura materială a vieții, aproape toată luna distracțiile și lucrurile care îți fac plăcere vor fi favorizate. Prin interacțiunea pozitivă pe care o vei avea cu cei din jurul tău, în prima jumătate a lunii vei beneficia de avantaje în planul drumurilor scurte pe care le-ai de făcut și comunicarea îți va aduce alte realizări. Dobândirea unui câștig material considerabil provenind din alte surse decât munca ta va constitui victoria lunii. Capricorn, anumite erori de judecată te vor face în prima săptămână a lunii să faci unele greșeli la locul de muncă. Toată luna vei avea o atitudine irascibilă fără motiv și astfel partenerul de viață se va depărta de tine și relația nu va merge deloc bine. Totuși, aproape toată luna, atitudinea ta cooperantă te va ajuta să faci o faptă bună pentru cineva din jurul tău. Faptă pentru care vei beneficia cândva în viitor de conjuncturi favorabile ale destinului. Buna ta capacitate de a ghida pe cei din jurul tău va aduce în prima jumătate a lunii revenirea la normal a bunelor relații cu familia ta. Evenimentul principal al lunii va fi un succes într-un domeniu important pentru relația de cuplu, victorie care va veni prin contribuția decisivă a partenerului de viață. Vărsător, dacă vei înțelege greșit unele realități ale vieții, în prima săptămână a lunii nu vei reuși să te distrezi și să te simți bine în nicio împrejurare. Totodată, toată luna vei fi predispus să ai probleme de sănătate, asta dacă vei avea o atitudine imprudentă și îți vei asuma riscuri inutile. Pe de altă parte, dacă vei avea o poziție corectă față de confortul vieții de zi cu zi, vei beneficia de mai multe momente favorabile în anumite capitole de viață. Totul în contul karmei tale pozitive, adică vei beneficia de răsplata pentru faptele tale bune din viețile anterioare. Dorința ta de a evolua îți va aduce în prima jumătate a lunii mai mulți colaboratori dornici să te sprijine. Sporirea avuției tale materiale sau creșterea câștigurilor obținute din munca și efortul tău personal vor constitui realizarea lunii. Pești. Faptul că nu vei comunica sau că vei ascunde adevărul va declanșa în prima săptămână a lunii conjuncturi karmice nefaste în mai multe sectoare de viață. Lipsa ta totală de concentrare îți va aduce toată luna numai pierderi materiale în sectorul finanțelor sau al bunurilor materiale provenind din alte surse decât munca ta sau de la alte persoane. Totuși, aproape toată luna, dorința ta de echilibru și armonie îți va aduce numai bună înțelegere cu partenerul de cuplu. Spiritul tău creativ te va mobiliza în prima parte a lunii să pleci într-un voiaj de plăcere sau să mergi la petreceri. Primirea unei informații importante sau unei vești foarte bune va constitui evenimentul lunii și totodată vor reprezenta cheia unei realizări pe care o vei avea în viitorul apropiat. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui. Previziunile asupra vieții nu sunt o chestiune de rezolvat, pentru că realitatea trebuie trăită.